Întrerupem programul cu o știre extrem de importantă. Pantera scăpată de la o grădină zoologică bulgărească a fost găsită ca acul în carul cu fân, în urmă cu 10 minute, în curtea Secretariatului de Stat pentru Culte. În legătură directă cu noi este ministrul Ciprian Olinici. Bună ziua, Andreea, și lăudat fie Iisus! Da, într-adevăr, Pantera este în custodia noastră. A fost aici criminalistica și o comisie canonică a Ministerului Apărării. V-ați gândit ce veți face cu ea? Unde o țineți? În urma unor proceduri, statul a decis ca Pantera să rămână în grija noastră. Va fi legată cu zgardă la intrarea în sediul SSC. Presupun că dacă veți păstra acest animal, trebuie să aveți și ceva provizii de hrană. Mi-a povestit odată Nuțu Cămătaru că a crescut lei, dar mâncau foarte, foarte mult, în special dușmani. Acum nu mai are decât vreo 2 leoparzi. Decizia a fost deja luată de conducerea instituției în raport cu necesitatea combaterii fenomenelor oltenești de a ne vizita din oră în oră pentru a cere fonduri financiare preventiv pentru situații în care Oltenia ar putea fi afectată de cutremure sau de tsunami. Pantera va fi hrănită conform protocolului cu colaci, colivă și cu pulpe de la Parastase și pomenii pe care le-au donat deja mai multe parohii penticostale. Noi vom încerca să o hrănim cât mai bio. Poate, cu ajutorul Sfântului Gogoșarie, o vom învăța să cânte și muzică bisericească nazaltică. Publicitate medicală. Farmacia Clopotena vă pune la dispoziție suportul Flatulov Forte de la Hexicimiterol Moscova. Borcanul conține 10.000 de capsule de cărbune alternativ pentru cădelnița din tine. Atenție! Respectați instrucțiunile medicului primar alternativ. Pentru alte informații ne puteți găsi în Pașcani.